Soluție surpriză a instanței din Franța într-un caz de agresiune sexuală. Cei 7 tineri care în februarie 2017 au violat o minoră de 13 ani și și-au filmat isprava sunt liberi. Tribunalul Franța a dispus să le fie ridicat controlul judiciar. Potrivit știri de focșani.ro, fata de 13 ani ar fi fost luată cu forța dintr-un parc din localitatea Câmpineanca și dusă într-un imobil din aceeași localitate. Aici a fost sechestrată timp de 4 ore, iar inculpații cu vârste între 15 și 21 de ani au constrâns-o prin amenințări și acte de violență să întrețină raporturi sexuale, raporturi care au fost filmate cu un telefon și ulterior postate pe o rețea de socializare, se arată în rechizitoriu. Rețineri în această cauză au fost făcute abia în octombrie 2017, după ce a apărut filmarea. Atunci a fost instituită și măsura controlului judiciar. La un an distanță, Tribunalul Franța a decis însă că acest control nu se mai justifică. Dispune revocarea măsurii preventive a controlului judiciar dispusă prin ordonanța procurorului numărul 58/D/P/2017 din 9-11-2017 emisă de DICOT, biroul teritorial Franța, față de inculpați, cu drept de contestație în termen de 48 de ore de la comunicare. Avocatul unuia dintre tineri spune că aceștia și-au recunoscut faptele. În timpul judecății, 6 dintre ei au plătit daune de câte 1000 de lei către fata agresată. Instanța pe 2 noiembrie. Inculpații și-au recunoscut faptele, s-au achitat prejudiciul, iar partea reclamată a renunțat la daune vis-a-vis de inculpatul pe care îl reprezint. Dintre cei 7 tineri, 5 sunt judecați pentru viol, în timp ce restul pentru complicitate. Alte acuzații sunt de lipsire de libertate și pornografie infantilă.